Am găsit un om la muncă, pentru că la noi și în emisiune mai și muncește cineva. Dan Bogatu este în bucătărie. Salutare. Salutare. Și bine ai venit pe la noi. Asta e, cu toate ustensilele astea. Încântat. Ce vedeți acum se numește sculptură în fructe. Da. Fructe. Din ce în ce mai des întâlnită și văzută pe la toate evenimentele. Cât de greu e sau de ce te-ai apucat de ea în primul rând? Păi, ca și domnul Gogu de alături, care așa e caricaturist și probabil își spune și artist, așa am avut și o înclinație de mic către desen. Am înțeles, către desen. Da, către desen și ușor, ușor drumul m-a purtat către bucătărie, numai că în această aventură a mea culinară am ajuns și pe vasele de croazieră, unde am întâlnit niște bucătari care erau filipinezi de origine, care cu asta se ocupau, e pe vasele de croazieră. Da, făceau, ornau frumos bufetele de pe acel vas de croazieră cu fructe. Deci cu au strict rol de ornament. Da, se numeau ice carver ei. Și da, sculptau în gheață. Da, da, sculptau și în gheață și în fructe. Mi-a plăcut foarte mult, m-a atras și ușor, ușor am început și eu să exersez. De cât timp? Probabil cred că am ajuns la aproape, au trecut 10 ani. Oho, 10 ani și probabil sunt una dintre cele mai frumoase pe care le-am văzut, cele mai migăloase. Accidente se întâmplă că v-am văzut lucrând cu chestia de cuțite. M-am înțepat de foarte multe ori cu acest cuțit. Acesta este un cuțit tailandez, un Thai knife se numește, este flexibil. Da. Și foarte, foarte, foarte ascuțit. Cu asta el pot să lucrez în detalii, după cum vedeți. Bun, da. Da? Pot să... Uite, aici avem niște trandafiri. Ce parte sculptați-o și mâncați? Sau parte? Să știi că am avut evenimente în care, să zic așa, operele mele au fost măcelărite. Ce ustensile mai aveți pe aici și cam în cât timp, de exemplu, să luăm dovleacul ăsta, pentru că am văzut că este un pic mai migălos, în cât timp se realizează o astfel de... Acesta am stat la el aproximativ 3 ore și un pic. 3 ore și ceva. Da. Mamă, mamă, mamă. Probleme cu ochii? Da, acum am venit fără ochelari. Dă mai bine pe sticlă. Ce ustensile mai este arăți aici? Că am văzut o grămadă, uite aici trusă. Da, uite, cu aceste ustensile... Sunt niște scafe, niște dăltițe, să zic așa. Cu ajutorul lor, uite, de exemplu, putem să trasăm linii sau să scriem. Uite, Am înțeles, bun. Ele se pot folosi, că tocmai a trecut Halloween, se pot face acei dovleci chipuri. Și exact precum un sculptor poți să faci riduri, să faci ochii. Ați sculptat și portrete? Am făcut și portrete, sunt mai migăloase. Poți să stai chiar și 2-3 zile la un loc.